Hristos a înviat, dragi creștini. Am un mini-clip pe care l-am primit în privat și mi s-a cerut să răspund, doar că, sincer vă spun, nu știu cum să răspund la acest mini-clip. TikTok mi le va pune ori la început, ori la sfârșit. Vizionați clipul în întregime și spuneți-vă voi părerea într-un comentariu. Sunt foarte curios de părerea voastră, pentru că eu unul sunt șocat de acest clip. Am verificat pe TikTok să văd dacă sunt mai multe clipuri de acest gen, să nu fie doar unul. Și într-adevăr sunt foarte multe clipuri de acest gen. Eu efectiv nu înțeleg, deci nu pot să-mi dau seama ce este acolo la Vatican, la unde a fost depus Papa, Dumnezeu să-l odihnească. Efectiv, eu nu înțeleg cu acea cruce. Deci, scrieți voi într-un comentariu, pentru că nu, e ireal așa ceva. Doamne ferește!